Okay, my friends, shall we restart? Okay. So now we are going to talk something about mind or consciousness. Să vorbim acum despre minte și conștiință. There are many things in our minds. Sunt multe lucruri în mintea noastră. Yeah, actually, mind and perception, wisdom, knowledge, awareness, intelligence, mental consciousness, they're same, no? Deci, în cuvinte precum pe care le folosim, minte, percepție, înțelepciune, cunoaștere, inteligență, știința învățării, minte, conștiință, deci toate sunt de fapt același lucru. All these words, do you have in your Romanian language, no? Le aveți acestea în română. And then in our mind, there are many different, no? Some positive, some negative, like that. So I talk these things. Voi vorbi despre lucrurile care se află în mintea noastră, lucruri pozitive și lucruri negative. There are 7 differences. How you say the thought, no? Thought or perception. Sunt 7 lucruri diferite legate de minte, de percepție. The first is direct perception. The direct perception, Prima este atunci când percepem lucrurile în mod direct. The direct perception that at the moment, this moment we're looking on this glass, we see direct. Our eye consciousness. See direct. Deci noi vedem lucrurile, de exemplu, când privim acest pahar cu apă, le vedem direct prin conștiința văzului, prin văz. Then inferential cognition. Inferential cognition. Cogniția Inferential. Cunoașterea. After some reason, after knowing some reason, you understand something. Yeah, that's it. Ceva cognitiv. Cunoașterea după ce ai un motiv. După ce ai înțeles. După ce ai înțeles. Yeah. For example, quite far away on the hill, on the mountain, you can see the smoke coming up, and to seeing that smoke, you can understand there is a fire on that, because fire you can't see it from far away. Smoke you can see. There's a fire on that mountain. So after some reason, you can understand something. That is inferential cognition. Deci această cogniție, această recunoaștere, probabil, de exemplu, ca și exemplu, când ne uităm spre un munte și vedem un fum care se ridică. Și această cogniție este de fapt conștientizarea că există un foc acolo, de la care se ridică acel fum. In other words, inferential understanding, similar, no? Then subsequent cognition, okay? Or recognition, subsequent. Cunoaștere ca o consecință. Yeah. As a consequence, yes. Something that you understand, you know, again you remember that, no? I saw that. I saw yesterday. Yeah. I met yesterday. You remember something what you seen before, no? Deci această cunoaștere ca o consecință, deci ne amintim ceea ce am mai văzut altă dată.
And then presumption, no? Prezumția sau Presumption, presupunere. Presumption. To Right. presume, yes, presumption. Presumption is how you say, What do you think? you don't understand very clearly, very directly, but you know that. You know that. Ah, yes, this is, for example, about the impermanent. You know impermanent. Impermanence means it's changing moment to moment, it's changing, no? Deci conștiința care se schimbă din moment în moment. For example, our watch is running with, how you say, 1 second, 2 seconds. Also, even in 1 second, there are many times, no? We can divide many times. Yeah. We say this time, no? Tak. And this time we can divide 65 different time. Tak. Deci această conștiință a momentului și putem să împărțim această conștiință de moment în 65 de lucruri. But the scientists they could divide more than 65. In Buddhism we say there are 65 different times in this moment, no? Scientists there's more. În oameni de știință spun că într-o fracțiune, într-un pocne de degete există foarte multe lucruri, dar în budism se spune că există 65. So by this moment changing our body, flowers, house, books, everything is changing moment changing. În fiecare moment se produc schimbări cu corpul nostru, cu florile, cu tot ce ne înconjoară. If we look this way, we gather here 5 o'clock, no? Now almost 7:15, and we see that there's no different than before, no? If I look you, you look me, no, it's the same. It's the same like 5 o'clock, no? But in reality, not same. It changed too much. Our body too much change, getting old. So that means impermanent, no? Impermanence. Deci, ce înseamnă impermanența? Noi ne-am întâlnit astăzi la ora 5 și acum este 7 și un sfert. Noi credem că nu s-a schimbat nimic, deci dacă ne uităm la noi, părem că suntem la fel, dar în fiecare secundă tot timpul se întâmplă ceva, îmbătrânim și așa mai departe. Deci asta înseamnă impermanență. But this impermanent, we can't see directly, no? We can't see directly, but we understand it, no? Through this, hearing this reason, no? Impermanent means this. Now I understand. So this kind of the mind consciousness, we say presumption. How you say? Presumption. Deci acesta este acest tip de conștiință, impermanența, care nu o vedem într-un mod direct, dar o putem înțelege. And then, okay. Inattentive perception. Inattentive. No. First, example always should come after. First you tell, and then example. For example. Okay, can you repeat this now? Inattentive is perception. Inattentive. Adică ce înseamnă? Care fără intenție. Fără intenție. Nu mai zic de fiecare dată, dar mulțumesc. Now, for example, while you are listening very nice song, no? Very nice song, you're listening, your mind go on that song. Oh, nice, beautiful song, I like it.
So fully pay attention on that object, no? And that period, through your eye, you can see something, you are moving something, you can see something. But after you don't remember that, yeah? After get you home, when I listening sound, I saw some, but I don't remember what is that. So you don't remember. You see, but you don't remember. But that's inattentive perception. Okay, you had appearance, just appearance, but you don't remember what is that. Deci există lucruri care ne apar în permanență, dar noi nu ne amintim de ele. De exemplu, ascultăm un cântec frumos și ne place foarte mult, suntem atenți 100% de acea muzică. Dar, dintr-o dată, privirea ne fuge către altceva și uităm de muzică. Sau mergem pe stradă și vedem lucrurile, dar nu ne amintim de ele. And then, doubt, it is, doubt. Îndoială. Maybe it is, maybe so, maybe not, I don't know, but doubt. Okay? Îndoială, când nu suntem siguri, să fie, să nu fie, ceva de genul. And then in the doubt, there are two different doubt inclining towards fact. Înclinată către faptă. Doubt inclining away, no, doubt inclining towards fact. Îndoiala către faptă. Doubt inclining towards fact. Deci îndreptată către acțiune. And then doubt inclining away from fact. Și cea care este îndoiala legată, deci nu ține de acțiune. Good luck. God bless you. Thank you. Maybe we should stop the conditional. I think yes. I think that people ask for it. Deci îl opresc, îl schimb, dar el îl oprește tot. Better. Îl țin cam 5-6 We can keep the door open, it's better, and you have fresh air. Mai bine să lăsăm ușa deschisă și să închidem asta, că e criminal, știu și cum ne mă. Ok, Bogdan, așa, și închidem ușa. No, I think it's better for this one, no? Sorry. No, it's probably he's right because it blows the dust and the dust comes to you and. They are almost new. I don't think too much dust. It's a dust. The air conditioner. Look at that. They are very new. Yes, I'm sure. Air condition. My body doesn't like The air conditioner. Yeah. Especially my husband is also Egyptian, and he cannot stay and he cannot stand the cold and the air conditioner. Because they are used with. He keeps central on 26 degrees until May. For that, you know him. This is my problem. Yeah, I understand. Yeah. But you are still smiling, which is good. Yeah. Not angry. Yeah. Okay. Now it's okay. Doubt inclining towards fact is towards fact means maybe it's true or false. True or false? Yes. Probably. Adevărat sau fals? Yeah. Probably it's false. No? Poate fals. One side more. Yeah. Mai mult fals. Maybe false or true. Probably false. Yeah. Poate că e adevărat, poate că e fals, dar mai mult fals decât adevărat. Mm-hmm. Then the doubt inclining away from fact. Cea care îndoiala care ne îndepărtează de acțiuni. When you see some of your friends, no? Let's say like the name Maria, okay, your friend Maria. Yeah. From far away, you see someone, and then you feel, oh, that person, maybe Maria
Actually, she is Maria, no? Maybe Maria or maybe not. Then you see, probably Maria. So that is the inclining, doubt inclining towards fact, okay? Probably she is Maria. Deci această îndoială în acțiuni este, de exemplu, când vezi pe cineva care se apropie de tine și te uiți, măi, să fie prietenul meu, să nu fie. Then if you feel probably she is not Maria, then is it inclining away from the fact? Okay? Did you translate? Deci, dacă am numit prietenul ăsta, prietenul Maria, deci să fie ea sau să nu fie. Then evenly balanced doubt. evenly balanced doubt. Evenly, chiar și atunci când, probabil. Evenly balanced. This is like in nature, neutral, okay? Neutral, balance. This or that, like balance. You don't know. We don't know. Stay in balance. Same balance. Yes Same or no, balance. but Deci stăm în in cumpănă, balance. stăm în cumpănă, cred că asta e Yeah. expresia în română. How say there's no equanimity. Echilibru. Equanimity. Balance or equilibrium is the same. Yeah. Okay. Anyway, you understand anyway. Sure. Good. Then distorted cognition. Cogniția distorsionată perception. sau percepția greșită. Yeah. This is one of the worst consciousness, no? Distorted cognition. Asta este cea mai Fully opposite, like, for example, somebody say, there's no next life. No? There's no next life. There's no, how is it? Deci legat de această viziune sau percepție greșită, când, de exemplu, este foarte greșit să spunem că nu există vieți următoare sau trecute. Yeah, somebody say, there's no God. There's no Buddha. There's no Nirvana, no? If there is God, if there is Buddha, if there is Nirvana, but somebody say, there's no. Is it distorted cognition or wrong perception? Deci este de asemenea percepție greșită când fac afirmația nu există Dumnezeu sau nu există Buddha sau nu există Nirvana. Or our happiness and suffering are created by God, not ourselves, like that. So wrong perception. Deci o percepție greșită este de asemenea când îl acuzăm pe Dumnezeu de fericirea și de suferințele noastre. Okay. Continue. Then violent cognition. No? Violent cognition. Cogniția validă. This is important. No, violent cognition that you can understand directly, you can see directly. În momentul în care vedem și înțelegem. You know that, no? Știm, cunoaștem lucrurile într-un mod clar. The violent cognition, like your eye can see some form, something, your ear can listen something, your consciousness, tongue, we say tongue consciousness, ear consciousness, nose consciousness, So your senses. body consciousness, yeah, eye consciousness, mental consciousness. So all this consciousness, they have their own object, you know, so they can see. Violent cognition. Deci cogniția validă legată de cele 5
simțuri ale noastre, cogniția văzului, că putem să vedem lucruri, cea a auzului, că putem să auzim, a gustului, a pipăitului și a mirosului. And then direct violent cognition. Cogniția Yeah, something. Cognition, validă but something. directă. Violent cognition, but direct cognition. Like direct cognition. That you can see, you can understand more. And then again, inferential cognition. Inferential cognition. Cea care Inferential cognition. interen... Inferen. It's F, ok, sorry. My writing. Deci cogniția inferențială. Interferențială. Interferențial. Yeah. Is for example, no, I didn't write this. I did some mistake. No, I did some mistake. Violent inferential cognition. Violent inferential cognition. Deci cogniția validă interferențială. That, as I mentioned before, no, on the mountain when you see smoke, and then under that reason you can understand, you can see there's a fire on the mountain. So that is violent inferential cognition. Okay. Deci aceasta este, așa cum am spus mai devreme, exemplul acela din munte, cu fumul. Then invalid cognition. Cogniția neadevărată, invalid. Sometimes even color is white, you see some different color, no? Some yellow, something blue, or because we have some problem here, no? So the color is changing. Actually, the color is changing. Here some problem. So this way you see it's different color, no? Sau persoane care au probleme în minte și este o culoare și ele percep altă culoare. Yeah, that kind of, this is invalid, not valid, invalid. Deci nu este validă. Invalid cognition. Then rough investigation or conceptualization or imagination. Deci, de asemenea, această investigație superficială, putem să spunem, sau conceptualizarea sau imaginația. At this moment, in our mind, we remember our house, no? Our house. We all have a house, apartment. Oh, my house. Oh, my car. So this is rough investigating. This is rough investigating, not direct. Rough investigating. Deci, investigația aceasta de suprafață, putem să spunem, când spunem așa, la modul general, știm că avem casa mea, mașina mea și așa mai departe. That apartment which is in your mind at the moment, we think this is true. This is true. My house. This is really my house. But this is not really your house. No, it's just appearance. It's something just appearance in your mind at the moment. So, but your consciousness don't make separate. You see, it is same, like, no. Deci, apartamentul sau casa noastră pe care o avem în minte, credem că este reală. Dar nu este, de fapt, asta nu este decât o aparență în mintea noastră, pentru că această conștiință nu face diferențierea. Mm-hmm. And then, conceptual awareness that conforms to reality. Trezirea sau atenția conceptuală în acord cu realitatea. Mm-hmm. Conceptual awareness that conforms to reality. Yeah.
Yeah. Example. Talk about Dondup. Think about something which is not yours, but you want it. For example, this glass on the table, we can see direct through eye, but also our mental, our consciousness can see this, no? Our consciousness can imagine there's one glass on the table, no? Even close your eye, our mental, our consciousness can understand that there is no glass. That is conceptual awareness that conform to reality. Okay. Deci, conceptualizarea aceasta trează, putem să spunem, conform cu realitatea, este, de exemplu, noi avem conștiința văzului și ne uităm și vedem acel pahar de apă, dar dacă închidem ochii, conștiința noastră mentală știe că de existența acestuia. Deci asta este această conștiință. And again, conceptual awareness that does not conform to reality, opposite. Și alta care este opusă, această conștiință, atenție non-conceptuală, care nu este conformă cu realitatea. For example, somebody thinking that there is no next life, okay? There is no next life. There is a next life, but somebody is thinking there is no next life in their mind, this person's mind, no? Deci când acea persoană nu are acest concept legat de viața, de existențele următoare. That does not conform to reality means in reality there is a next life, but this person in the mind, they're thinking there's no next life. So deci de ce se spune că nu este conformă cu realitatea? Pentru că în mintea acelei persoane crede că nu există o viață următoare, dar adevărul este altul, că există. Okay. Then non-conceptual awareness, non-conceptual awareness. Acea atenție sau trezire non-conceptuală. For example, your eye consciousness, ear consciousness, these consciousness are knowing the object directly, not just conceptual. No? They can see it directly, very clearly. Este acel tip de conștiință care poate nu are nevoie să vadă obiectele prin intermediul simțurilor, ci este acea trezire, acea conștientizare care vede lucrurile într-un mod direct. Maybe this will typical document. Distorted non-conceptual awareness. distorted non-conceptual awareness. Deci această conștientizare non-conceptuală distorsionată. For example, you know the rabbit, okay. When we look from far away, the how you say Ears. the ear of the rabbit, we can see like how you say. I don't remember the name of. Când privim în iepure de îndepărtare, cum și vedem urechile lui. What you call that? The cows? Cows, they have this, no? Coarne. Coarne. Horns, yeah. Horns. So the person who didn't see the rabbit before, no? He's just seeing some animals, and then when he see this ear, oh, there's course. This animal has course. So wrong. Wrong perception. Yeah.
Când cineva vede un animal de la distanță, poate vede un iepure cu urechi și crede că are coarne sau invers. Deci asta înseamnă percepție greșită. Distorted, non-conceptual awareness. Okay. Deci o conștientizare non-conceptuală distorsionată. Then misconception, non-conceptual. Misconception, non-conceptual. Conceptual. I think it's difficult. Tushi. Then misconception or misunderstanding. Deci înțelegerea greșită. Tushi, yeah. Concepție greșită. Yeah. Misconception, misunderstanding. Mistake. Facem Yeah, greșeli pentru că nu înțelegem. Yeah. And then, unmistaken perception. Percepția fără de greșeală. Unmistaken perception. Mental consciousness or mental cognition. Este conștiința mentală sau cogniția mentală. Before our eye or ear can see some object directly, immediately after in your consciousness, this is this, so this is unmistaken, okay, unmistaken conception, right? Okay, no, mental consciousness, okay. Deci conștiința mentală este cea care noi prin intermediul conștiinței văzului vedem anumite lucruri și conștiința mentală este cea care trage concluzia, putem să spune că este ceva. Yeah. Then sense consciousness, not mental, sense consciousness, later eye consciousness, ear consciousness, nose consciousness, these are the sense consciousness. Yeah? Apoi există conștiințele relaționate cu cele 5 simțuri, cu conștiința văzului, auzului, conștiința mirosului, a pipăitului și Okay. There are many more, so but we stop here. Sunt mult mai multe tipuri de conștiință, dar ne vom opri aici. Also, mind, or primary consciousness, the main mind or main consciousness. Și de asemenea există conștiința primară. Secondary mental factors. Și în mod secundar factorii mentali. All these things are we should learn Toate how they works. trebuie să învățăm cum funcționează în mintea noastră. Some are positive, good, and some are very bad. Unii sunt constructivi, buni, pozitivi, dar unii sunt negativi. Okay. Then what else? No question. If you have a question, yeah, you can do that. Yeah. Why different? Wait. I can explain a little bit from here. If you have question, we keep down 20 minutes for the question. Otherwise, I can explain a little more. Something about mind and mental factors. Să vă explic puțin despre mine și despre factorii mentali pe care o să-i studiem mâine și poimâine.
Mâine o să avem factorii mentali negativi care avem în minte și duminică o să vorbească Geshe despre factorii pozitivi. Okay. I don't know, the main mind, and then from that, mental factors. Okay, mental factors. Deci avem mintea primară sau principală și din ea avem mulți factori compoziționali. For example, when we see the flowers, oh, flowers, that is just that, oh, flowers. That is the main consciousness, okay, the root consciousness. Deci, de exemplu, noi când vedem floarea, asta, în momentul în care o vedem, este conștiința primară. Then immediately, oh, this flower is nice, this is red color, this is a white color, oh, beautiful, something. These are the mental factors. Dar în momentul al doilea începem să o catalogăm, să spunem, e frumoasă, e urâtă, deci intră în funcțiune un alt aspect al minții care sunt factorii mentali. All the problems, negative thoughts and problems are in the mental factors, okay? Toate aceste probleme și negativități se regăsesc în acești factori mentali. For example, a person is not it's not something mistake, no? It's not something bad, a person. Then the person is bad, this person is good or bad. You look this way, that is mental factors. Deci o persoană în ea însăși nu este bună sau rea. Ceea ce constatăm noi sau tragem concluzia că este o persoană bună sau o persoană rea depinde sau vine din acești factori mentali. White people, when they see black people, person, oh, bad person, black person. And then black people, when they see the white person, white person. So immediately they come something, no? So these are the mental factors. Deci factorii mentali sunt atunci când noi, ca și albi, vedem un om negru și spunem, uite un negru. Și ei, bineînțeles, când ne văd pe noi, spun, uite un alb. Deci asta ține de factorii mentali. There, this consciousness, the main consciousness, eye primary consciousness, ear primary consciousness, nose primary consciousness, tongue primary consciousness, body primary consciousness, mental primary consciousness. 6. Deci există 6 conștiințe primare sau minte primară, 6 aspecte. Deci una ține de conștiința primară a văzului, cea de-a doua este conștiința primară a auzului, cea de-a treia conștiința primară a nasului, cea de-a patra este conștiința primară a limbii sau a gustului, a cincea este conștiința primară a corpului sau a pipăitului, cum știm noi, și cea de-a șasea este conștiința mentală primară. Then we have 5 ever functioning mental factors. Și avem niște factori mentali care sunt prezenți mereu. Feeling, no feeling, no? Sentiment. Bad or good feeling. Discrimination. Discriminarea. You have this one, no? Discrimination. Intention. Intenția. Contactul. Attention. Atenția. 5. Cele 5. These 5 ever functioning mental factors should have every consciousness, no? Every consciousness should have these five, no? Some feeling, some discrimination, some intention, contact, and attention. So it should have all these 5. Fiecare manifestare a minții, a conștiinței noastre trebuie să aibă acești 5 factori mentali care sunt prezenți mereu: sentimentele, discriminarea, intenția, contactul și atenția. Like a mental factor that, nice flower, no? Nice flower, or bad flower.
And this consciousness should have all this feeling, some feeling there, and then discrimination, intention, contact, attention. Deci, când privim această floare, sunt prezenți toți acești factori, cum sunt sentimentele, avem sentimente, facem discriminarea, cum sunt florile, avem o intenție, avem contactul cu acea floare, atenția. If lacking one of these, the mind cannot work. Dacă ne-ar lipsi unul dintre acești factori mentali, mintea nu poate să funcționeze. And then we have five determining mental factors. Și avem 5 factori mentali determinanți. Aspiration, Aspirația, belief, credința, mindfulness-ul, meditative stabilization, meditația, or concentration, okay. concentrarea And then wisdom. și înțelepciune. And these are very important for the Dharma practice. No? Dharma practice, these are very important. Aceștia sunt foarte importanți pentru practica Dharmei. Then we have 11 virtuous mental factors. Avem 11 factori mentali virtuoși. Faith, Credința, shame or sense of shame. rușinea sau simțul rușinii, Embarrassment, considera Jena, embarrassment, jena. respectul care apare. Jena. embarrassment. Embarrassed, ești jenat de ce? Non-attachment, Non-atașamentul, non-hatred, non-ura, non-ignorance, non-ignoranța, effort, efortul, flexibilitatea, cred că, sau suplețea, da? conscientiousness, conștiinciozitatea sau equanimity, echilibrul non-harmfulness. și non-rănirea sau non-violența. Okay. Then we have the 6 root delusions. Avem de asemenea niște deluzii 6, sunt la număr de care sunt socotite de rădăcină. Attachment, Atașamentul, anger or hatred, mânia sau furia, pride, ura, mândria, ignorance, ignoranța, doubt, îndoiala afflicted with și viziunile greșite. or wrong view, not wrong view. And these six are the root of the cause of our problem, no? 6 root delusions. Aceste 6 iluzii sunt rădăcina problemelor noastre. And then the 20 secondary affliction. Și cele 20 de afecțiuni secundare, Belligerence, Beligerant, adică Beligeranța. războinic, ceva. Starea de război, Da. adică. something sort of Da. anger. Conflictual, sau Yeah. in conflict. These are very close to 6 root delusions, no? Like attachment, anger, and so on. So belligerence is very close to anger, no? Belligerence. Resentment, resentimentele, concealment, cred că ciuda sau spite, or outrage. invidia, Outrage, spite. Tot manie. And jealousy, gelozia, miserliness, avariția, deceit, Înșelarea. înșelarea sau satisfacția de sine, dissimulation, disimularea, and outness, I don't know. haudnis, Outness, yeah? Pe cum se scrie?
H-A-U-G-H-T-I-N-S-S. Haughtiness. Haughtiness, okay. Harmfulness, harmfulness. Faptul când rănim, Non-shame. lipsa rușinii, Non-embarrassment, embarrassment, okay. Lipsa jenei. Yeah. lipsa considerației sau Jenă. față de alții, da, că nu ne e rușine și Haughtiness considerație. este snobism. Lethargy, no, lethargy. Delăsarea, Excitement, excitarea, Sau exaltarea. Exaltarea mai degrabă. exaltarea, non-faith, lipsa credinței, laziness, lenea, non-conscientiousness, okay. lipsa conștiinciozității, Forgetfulness, uitarea, non-introspection, lipsa introspecției, distraction, distragerea. 20. Deci sunt 20 de afecțiuni secundare. These are also the cause of our problem, but not root cause. Sunt de asemenea cauze ale problemelor noastre, dar nu sunt rădăcinile lor. Mhm. Then four changeable mental factors. Și mai avem de asemenea 4 factori mentali care se schimbă. Sleep, Somnul, regretul, regretul, investigation, investigația, analysis. analiza. Okay. So these are the four changeable mental factors. Aceștia sunt cei Sometimes- care se schimbă. Virtue, sometimes non-virtue, Câteodată sunt sometimes non-virtue. virtuoși, câteodată nu. When you sleep with anger, no, with anger or jealousy with someone, you sleep. That is whole night your sleep is negative, something negative, okay? So non-virtue. De exemplu, dacă adormim mânioși, toată noaptea apar gânduri nevirtuoase în timpul somnului. And then when you sleep, mind very happy and thinking about something positive, no? Love, compassion, happy, and you sleep the whole night, your sleep is positive. Și dacă adormim având gânduri pozitive sau o gândire pozitivă, atunci și somnul nostru va fi liniștit și vom acționa într-un mod virtuos. Also, regret, you know, how you say, regret, yeah. Regret negative is before you did something positive, something good, no? After you regret, I did something mistake. You regret what you did, something positive, that's negative. Okay? Deci, regretul are două sensuri. Poate să fie și pozitiv și negativ. Ne pare rău când am făcut ceva bun pentru alții, atunci are un sens negativ, și când regretăm că am făcut ceva rău pentru cei din jur, are un sens pozitiv. There are so many things again, no? This is very short. And so I think I would say countless mental factors in our minds. So these are the main or principal mental factors for mind. Deci, mintea noastră avem factori mentali nelimitați, dar ăștia sunt cei principali. I think now our time is almost over. We have some minutes left over. So if you have some question. Timpul nostru se apropie de sfârșit, așa că dacă aveți întrebări. Please. Namaste. Namaste. I'm happy that you are here. Oh, thank you. You are visiting our nice city. One of the most important things which we should try to speak with people is about how they can understand and how can they obtain these skills to
to reduce their negativity. Mm-hmm. You should speak about this as well in your future Conference. lessons, let's say. I Okay. think it's essential for everybody. I don't know if it's in plan for tomorrow or after tomorrow, but I think that, you know, when you work with people, the most important with them is that they should learn how to learn. Mm-hmm. This is about How to learn, yeah. education. Yeah. How to learn. Most of them, they have their own vision Yeah, on yeah. something, and sometimes, or most of the times, it's a wrong vision. You know? So I'm also trying to do something educational in the future. Mm-hmm. This is what I want to speak, but this is after Mm-hmm. you may allow. Yeah. So a question, yeah, is what kind of skills should we, let's say, learn from negative thoughts? What can we evolve, you know, from negative thoughts? This is another kind of question of what she had. I don't know if you can understand it. Yeah, it's hard. It's hard, yeah, it's hard. And it's not very clear for me. Okay, so what skills? You know what a skill is? Yeah? What to do to Or What change what our mind. abilities, What to do. abilities, The abilities. practice. The Yeah, what practice. to do. In practice, yeah. Yeah. Deci întrebarea este ce chei ne poate da, ce metode practice ne poate Geshe da ca să scăpăm de aceste probleme ale noastre, să nu mai suferim și să devenim fericiți, concret. Or how to remove our Dacă negativity. aceste practici vor veni mâine și poi mâine. You know, actually, the first very important to study, you know, all these things. Just now I introduce you the main points. Points are, but in these books there are a lot of explanation and why this is negative, why positive, why this and that. So the first we study, you know, very important study to know very clear, understand very clearly. And then secondly, the practice. Practice, yeah, practice. If you don't know, then how you can do practice. So the secondly, start practice. Deci este importantă practica, dar este al doilea lucru important, pentru că în primul rând este foarte important să înțelegem clar cum stau lucrurile și pentru asta avem nevoie de studiu și noi avem niște cursuri în fiecare lună aici la Centrul Cultural. Vă așteptăm. We see there's some listening, thinking, meditating. Yeah. First listening, then thinking again and again, thinking, analyzing why this, why, raise a question yourself, and then sometimes if you don't understand, you can ask somebody. So this way you analyzing, and then once it's very clear for you, then start meditate, continue meditate. Listening, thinking, meditate, okay? Deci sunt trei pași importanți în practica spirituală. Deci este în primul rând să ascultăm învățătura, după care să mergem acasă, să ne gândim, să reflectăm, să analizăm și dacă nu ne descurcăm, venim din nou și întrebăm. Și în momentul în care se clarifică totul, numai după aceea începem să practicăm meditația. Do you speak some Hindi? No, it's only English, French, Italian, Spanish, Romanian. Yeah, I thought maybe you speak, No, when you say no, namaste. It's So- nice to Yeah, yeah. say hello in somebody's language. Okay. We know from Hindi movie, Namaste, Namaste. Gamakama, Kanaganim. Yeah. I'm a quick learner, so meanwhile, Ooh. you said that you're from Hindu, so I just Googled it, you know, what's the tradition among you, so Yeah. I just used it. It's
it's not. And I know that we have a common word, at least what I know, with Hindi, dushman. Dushman. But you have accent on U, we have accent on A. Dushman e Dushman. comun cu Hindi. This is what I know. Dushman. Și s-a remarcat din filmele indiene că noi avem un cuvânt comun cu limba indiană. Asta este dușman. Also in your language, no, your Romanian language, I heard sometimes dushman. Yes, The we same have. like in Mean Hindi. enemy. Enemy, Of yeah, course, the dushman. same. Yeah. Enemy, yeah, But it's a common word. yeah. Oh, dushman. Or aj, you say in Hindi aj, we say az, meaning today. Today, Or ours. acha. Acha. Acha in Hindi, we say asha, it's Oh, close. very similar. Near. Some, yeah, Yes. I'm Ours. attracted to these similarities. Oh, At the beginning, it was the same language. The only thing it was the But- accent. You see. accent. But we are all Indo-European and we have some common words. Oh. So that means if I learn Romanian, Wow. will be easy. If you learn Latin, you can understand 5 languages. You know? It's very easy. Yeah. I don't know how easy it is for you to learn. Yeah, actually, I also I don't speak very well Hindi, no. I speak some, but anyway, because I never been to school, no. Always in the village with my family, working in the farmland, and with the animals, you know. So I never been to school. So okay. Nici eu nu știu foarte bine hindi, pentru că în copilăria mea nu am fost la școală, am fost acasă la părinți, lucram în agricultură cu animalele. Then I came to Italy in 2010. At that time, almost zero. My English almost zero. I know some words, but I really didn't. How you say? You didn't need. Yeah. So when some people who speak English, when they come to the center, I was trying to speak, but it was very difficult. But slowly. Piano. Piano. Yeah. Când am Piano. ajuns în Italia, în 2010, nu știam să vorbesc engleză, dar încetul cu încetul, mai vorbim cu oameni, am început să lupt. But we can already see a big improvement. Yeah, sure. Yeah, now I can see some improvement, no? After this many years, 6-7 years, I can see some improvement. Acum se poate, am constatat și eu, așa cum a constatat și Maria, că este o îmbunătățire în engleza lui Geshe. But I need to continue, I need to study hardly. Dar trebuie să studiez din greu mereu. What's the first difference between your culture and the European culture? Care a fost prima diferență între cultura ta și cultura dumneavoastră și cultura europeană? Oh yeah, there are some big difference, no? I know. There are some big difference. We have pollution, you don't. Many different culture, yeah. And for me, it was not easy to understand your culture, no, your real culture. It was difficult for me to understand. Pentru mine a fost greu să vă înțeleg cultura. It took me time. 2 different words. Mi-a luat ceva timp ca să înțeleg. Two different? 2 different worlds. Două lumi diferite. What? No, Europe and Tibet. There are 2 Or you can different say worlds. Asia. Asia Asia, is yeah, described like an iceberg. You can see always only the top, the peak. In rest it's remain unknown, believe me. Mm-hmm. Which one is nicer? I don't know. It depends, no? It depends on
on the perception. Yeah, but I'm sure some culture of the Western culture are very, very good, very important. No, sometimes I feel, wow, they have really such a nice culture. No, it's very good and it's important. Mă gândesc că există anumite culturi în Occident care sunt foarte bune și le admir. Or better, we should make the difference between culture and civilization. Civilization is different. Yeah, for example, Other. when you are in culture, if somebody do something good for you, no, some help for you, and then they say thank you so much, respect, they give respect and thank you, oh, thank you, okay. In Tibetan culture or Indian culture, not that much. When we do something, they're just normal. They Because don't it's say something normal. Yeah, that's Deci, în cultura voastră aici, de exemplu, când cineva face ceva pentru voi sau așa, îi mulțumiți, spuneți tot timpul mulțumesc. Acolo, în Asia, nu se întâlnește acest lucru pentru că este o stare de normalitate, nu trebuie să-i mulțumești. L-ajuți pur și simplu și e ceva normal. This is the essence of the humanity. Yeah. I saw many things, which are very good and very important. And then I felt that we need to learn all these things because in our culture we don't have this. And it's important. I felt it many times. Și am învățat, am învățat aceste lucruri, este foarte important. Since you left, when I am sure you have, moments with yourself, did you ask yourself what was the first thing good I learned about this culture or this first thing? What was, very good for yourself as a lesson in life? Did you learn something? Ce ați învățat din această cultură occidentală? Ce a fost primul lucru care v-a rămas ceva bun? I learned many things, but I don't know Am învățat multe which is the lucruri. best, which is. Ce să spun? Just name one. Eating pizza. Maybe how not to do so. Maybe this is all. Also, this is because while you are eating, together with some friends, at home or restaurant, you have some rules, no? Some rules. So this is also I feel is good, no? In India, in Tibet, we don't have this rule. So, like during the eating, they say, so it's not good. It's sort of bad behavior, behavior. So here we have some rule during the eating, no? And also I saw that it's important, no? During the eating. Deci ce am învățat de aici, de exemplu, este o conduită anume atunci când se mănâncă. Mănânci într-un anumit fel. În schimb, în Asia, acolo este foarte multă libertate, nu se ține cont, se râgâie. After eating, you use this Scobitare. Like this, okay? It's good. We don't do this. We just. Se folosește scobitoarea și se protejează așa și cu delicatese. În schimb, în Asia se bagă degetul și se scoate. Yeah, many things I learned, yes. Yeah, Sunt multe lucruri pe care le-am învățat. Will you ever go, or from time to time, do you go home? Yes, almost every year.
Normally, I would like to go to my monastery because monastery is more important for me than my homeland, my homeland. I feel my monastery is my homeland. Well, I spent 25, 30 years there, so I feel this is my home. Why did you De leave? eu, da, vreau să merg acasă în fiecare an, dar când mă gândesc să merg acasă, la mine este mult mai important să merg acasă la mănăstirea de unde sunt eu. Deci acolo este casa mea. E mult mai importantă decât locul în care m-am născut, casa natală. Pentru că acolo am stat peste 20 de ani. Why did you left? Why did you left your home? De ce ai părăsit okay. mănăstirea sau casa? Yeah, that's a good question for me. E o întrebare foarte You bună are still pentru looking mine. for answers, isn't it? When I was young, I don't know, maybe 6, 7 years old. At that time, Indian government just they finished to build a school, and they were asking to people, now you have to send your children, you have to send to a school. Now we have ready to school building. Now please send. But our people, they are villagers. They didn't know what is school and why for us this, for what. Când eram They mic, didn't know, and the people were saying, why? Why we should send to school? And for what? They were asking, Când eram mic, la 7-8 ani, în satul nostru s-a construit o școală și guvernul a spus țăranilor de acolo, haideți, aduceți copiii la școală. Dar țăranii au zis ce să facă la școală, ei nu înțelegeau care este importanța școlii. And then at the end, the people decided that only one child, one children sent to school. No more, they said, no more. Only one is from each family, no? După care au zis, bine, dacă nu-i trimiteți pe toți, măcar trimiteți pe unul din fiecare familie. And me and my elder brother, like we are 7, 6 years old, and then my brother was saying, I want to go to school. Even we didn't know what is school, what we should do there. My brother was saying, I want to go to school. I was saying, I want to go to school. So, some competition. Și când eram mici, eu și fratele meu mai mare a spus că vrea să meargă la școală, chiar dacă nu știa ce înseamnă asta. Și eu, pentru că eram în competiție cu el, am zis, vreau și eu să merg la școală. Then finally, our parents decided that, let's go, brother. You are too young, okay? You stay with us. Let's go, brother. They decided that. Dar părinții mei au zis, lasă-l, tu stai acasă, că ești mai mic, și lasă pe fratele tău mai mare să meargă la școală. So this way I remained with my parents, and then I had to work with them in the farmland, with the animals, and sometimes they send me to other people to work for them, to taking care of their children like that. I don't know, they were paying something, at that time we didn't have money. They were paying some crops, some cheese and butter. So La vremea aceea, atunci, părinții mei au decis să mă oprească pe mine acasă și m-au pus la muncile câmpului, să am grijă, să fac treburi în gospodărie și, de asemenea, ca să facem rost de mâncare, de ceva brânză sau unt sau nici de cum de bani, mergeam și făceam babysitting prin vecini. And then one day, I started to feel that, this kind of job, it's very difficult, very hard job. How I can pass my life in this situation? It's very hard. Like, what to do in my life? What I should choose? Which way I should choose? I was thinking, M-am gândit mult la ce fac eu cu viața mea și mi-am pus această întrebare și mi-am dat seama că toată această muncă este extrem de dificilă și m-am gândit ce să fac.
my parents, they didn't send me to school. And this kind of works very hard for me. So then one day I decided to become monk. I go to monastery and I become monk. Because when I saw some monks, I feel very good. I feel very good. And they're staying in monastery, they do some puja, they do some learning. So, and I felt very good. Oh, this kind of life is nice, good. So I want to become like that. Și pentru că am avut această întrebare, vedeam călugării și îmi plăcea, aveam un sentiment bun când îi vedeam, am luat hotărârea, pentru că nu fusesem la școală, am luat hotărârea să mă călugăresc. Then I start to learn some reading, some reading text with our late uncle. And after I met one lama, old lama. This lama went to Tibet to learn something. After Chinese occupied Tibet, and he come back, and he was there. I met him, and he told me that, well, I heard that you want to become monk, and you want to learn the Dharma. It's true? I said, yes. Oh, I'm happy. Then I want to tell you one thing. You should go to South India. Don't stay here. You should go South India. I said, why? Because here you cannot learn real Buddhism, Buddhist philosophy. Here nobody teach you philosophy. In South India there are many monasteries where you can learn, they teach very well, real Buddhism and the philosophy. You should go there. Deci am început să studiez de unul singur. Îmi plăcea să-i văd pe călugări când făceau slujbe în mănăstiri și așa mai departe. Și la un moment dat, tot mergeam acolo, eram în mănăstire și a venit un bătrân lama, un bătrân călugăr din Tibet, s-a întors și când m-a văzut m-a întrebat, cum, vrei să fii călugăr? Și da, i-am răspuns. Și atunci mi-a zis, dacă vrei cu adevărat să studiezi Buddha Dharma budistă, atunci să mergi în sudul Indiei, să nu rămâi aici, în mănăstire. Pentru că acolo poți să înveți cu adevărat filozofia, deci numai în sud. Nu doar slujbe. So then I have asked him more detail about the Buddhism. What is Buddhism, real Buddhism? What is philosophy? I asked him, and then he told me this and that. So I had some interest. Oh wow! Then, but how? I need help to explain my parents because they don't understand what you say me. They will not understand. So please come with me and then try to explain them. Help me. I asked them. He said, of course, sure. One day we go together. And I explained them. Then one day we went to our parents, and then first I asked them, and my mom said, where is South India? What is South India? Why you should go there? Why you want to go there? We don't know South India. No, you can learn Dharma here, no? Here. We have many monasteries, many monks. You can stay here, learn here. Don't go there. Such young. Where are you going? Și a ascultat, a auzit foarte multe lucruri interesante de la acest bătrân lama care a venit din Tibet. A învățat mai mult despre Buddha Dharma. I-a spus mai multe lucruri și a devenit din ce în ce mai interesat de asta și a cerut ajutorul bătrânului călugăr să vorbească cu părinții săi ca să-i dea voie, să-i permite să meargă în sudul Indiei. Și când bătrânul călugăr a mers la părinții săi, mama s-a întrebat, dar ce e asta sudul Indiei? Că nu știa. Acum ce să faci acolo? Ce să studiezi? Că sunt o grămadă de mănăstiri și aici, nu. But my father, he said immediately, from my side, no problem. You can go wherever you want. You can go. Dar tatăl meu imediat i-a spus, din partea mea ai libertate, pentru că la este o tradiție să ceară voie părinților. Mother was more hard. That means mother loved me, no? She loved me. Mama era mai apropiată de mine, mă iubea și... Then after some months,
continue. We were requesting after some month, and then I said, okay. Și după câteva luni în care a insistat cu rugămințile, și-a dat și mama dânsului acordul. So this is why I come. Așa am ajuns eu pe aici acum. Thank you very much. You are a very honest person, but you shocked me, really. I asked you something, but you told me all your life. Yeah. Thank you very much You're welcome. for everything. Okay, we finish. We'll see you tomorrow So again. you see, Since 11. from a bad thing, because for you was a bad thing, the fact that you're working and what's very difficult for you, and you ask yourself, what shall I do? From a bad thing, because you are a strong person, you transform all your life in a good thing, isn't it? Yeah. But that's why it depends on each person how strong it is when has a pain or a hard moment in life, how to focus on the good things, not bad. To learn from bad things, to use, in a good way, to make his life happy. But it's not easy. Yeah, that's easy. Even in monastery, that time was very, very difficult. Very limited room, limited food, very, very difficult. It was very, very difficult. And many of our friends who are come from that place, they decided to go back home because always hungry, room is very small, and always hard to study, a difficult, very difficult situation. Deci în mănăstire nu a fost deloc ușor, pentru că se studia din greu și condițiile erau nu foarte fericite. Erau spații foarte mici de locuit și mâncarea foarte puțină și erau mai tot timpul flămânzi. A fost ușor și mulți dintre prietenii dânsului au renunțat și s-au întors acasă. I felt that, I can hear difficult. I had experience not that difficult in that place. I can hear difficult. But it's okay. If I go back, then again in that difficult situation, no? So better stay here to continue. And you fed yourself with knowledge. That was more important for you than your personal comfort. You learn how to live with small, but many people start their life with, for example, children with parents with a lot of money. They give them a lot of things, and children never know what means to have a little, something small, and to be happy with that. And they always ask for more. And that's why we are here. Thank you. Anyway, I'm very happy, you all are listening, how you say, pay attention. Yeah. You're good. And very careful listening. There's a question. I'm very happy. Thank you so much. Sunt fericit, vă mulțumesc, mă bucur că ați fost atenți și ați pus întrebări. Și mâine... Ne vedem mâine de la 11 la 1 și de la 5 după amiaza până la 8 seara cu pauză scurtă. Deci mâine vorbim despre cauzele și problemele, suferințele, depresiile. Deci analizăm. Geshe. Mulțumim. Thank you so much. Please try to learn something, how you say, like Buddhism psychology, okay? Buddhism psychology is, I'm not saying you try to become Buddhist. It's not important to be Buddhist, okay? Not important. This I'm saying from my heart, okay? It's not important to become Buddhist, Christian, and this and that. Important is that to learn, to understand something. That's important in your life, in our society. Awareness. Deci vă urez din inimă, vă spun acest lucru. Este foarte important pentru voi să studiați filozofia budistă, nu să deveniți budiști, de să studiați. Și noi avem la Centrul Cultural, în mod gratuit, aceste cursuri de filozofie budistă în fiecare luni de la ora 6 seara. Așa că vă așteptăm cu drag. Thank you so much. Thank you, Geshe. Thank you. Shukriya. Shukriya.